Bă, 999 de trofee. Aoleu. Asta nu-i bine, mai trebuie doar un trofeu. Și dacă îl pierd o să fie nașpa. Hopa! Dacă dau solo showdown și bat doar câțiva, o să fac prestige pe Cordelius Godzilla! Bun. Minus Edgar. Doamne. Bine am zis. Eu am crezut că rip. Te rog, aci rip eu. Cred, ba nu. Ia, deja fac aia 1000 de trofee dacă pierd. Este prestige pe Cordelius. 15 prestigeri cred că fac. Bum, șacalac, hai mă, dă superul dacă ai tupeu. Dă-ți mă superul dacă ai tupeu. Nu te ține, a? Nu te ține. Ăsta numai dacă e lângă mie, da. Este prestige pe Cordelius! Ai. Și am făcut și 37.000 de trofei, 600. Este. Pe prestigiuri, da. Aoleo, câte am? Pe Shelly, pe Mandy, Case, Cordelius, Surge, Edgar, Broke, Crow, Lily, Mortis, Kit, Kenji, Chester, Pierce, Sirius. Eu nici măcar nu știam că am prestige pe Lily. Că am și uitat. Stai să văd. Monstrofis. Da. Am uitat că am făcut. Dar recent am făcut. Dar am filmat. Cred. Nu sigur. Deci, eu aș vrea acum să fac prestige pe bază. Gen, tot aș vrea și pe Leon. Și pe Mega aș vrea să fac prestige. Pe Star Nova mi-am propus prima dată. Bold Ninu la așa, Raf la fel. Oli la fel, Naisha la fel. Antas Brawlerii. Vreau să fac Global Fame 2. No, și cam atât a fost. Că am făcut prestige pe Cordelius. 15 prestige-uri. Hai, ceau!